Haide, Dragoste. Hai. Haide, iubire. Haide. Haide, iubire, singură, puiul. Singură, hai la mama. Haide. Așa. Bravo, bravo, încet, încet, încet. Nu te găbi, puiul. Nu te găbi. Încet, încet, încet. Sofie. Întoarce la mine acum, pe fată. Hai la tata, hai la tata. Întoarce la asta. Sofie. Deci la mama. Sofie. Lasă pe ea. Încet, încet, încet. Lasă pe ea. Lasă că și vine. Ok. Nu mai pune persoană. Bavă, vezi când îți de ea, ia viteză, dar mere și ea după el. Bavă, pui. Bravo! Bavă. Uite cum stă ca și tine. Sofie. Stai cu mâna așa. Da, Sofie. Sofie, uite la tata. Uite la tata. Sofie. Ce ți-am spus că Acum pui mâna. dai seama. Tu pui mâna aici în șolca tati. Hai să ne întoarcem, hai. Pune mâna la casa tati. Hai să mergem, hai. Hai să ne plimbăm. Deja nu ne plimbăm. Asta, bravo. Lasă că merge ea. Hai la mama. Hai. Hai la mama. Opa. Haide. Încet, încet. Bravo, Sofie. Bravo, pui, bravo. Bravo. Bravo, mama. Bye. Fă bye, puiul. Bye. Fă bye. Bravo. Bye, puiul. Spune ciao. Bye. Ciao, Sofie. Ciao. Ciao. Bye, mama. Așa, tati-a filmat acum. Bye, Ciao. tata. Ciao. Ciao, bye, puiul. Hai să mergem, hai să ne plimbăm. Hai. Invers. Via tati. Dar tati nu poate filma așa de aproape pe tine, Hai să puiul ne meu. întoarcem, haide. Haide. Hai. Da, haide. Hai cu mama, hai la mama, haide. Cred că s-a obosit.